A acumula mai multă informație nu înseamnă a te transforma profund din interior. Informația este peste tot, dar pentru o transformare mai profundă este necesar de un lucru interior profund, practic. Deci am avut și o clientă zilele recente care mă întreabă: eu deja toate astea le știu, că citesc, urmăresc multe pe internet, dar oricum încă nu aplic. De ce eu fac asta? De ce eu încă mă simt în modul ăsta și nu pot să fac o schimbare profundă? Păi, în asta și constă că informația este bună, să începem cu a ști, da? Dar transformarea mai profundă se petrece în subconștientul nostru. Deci, pentru a face acțiuni diferite, trebuie să lucrăm mai întâi cu convingerile, pentru că totul se începe de acolo. Că chiar dacă tu știi ce ai de făcut, dar nu crezi că se va primi sau nu crezi că tu ești persoana care poți face asta, deci tu nu vei face pur și simplu. De aceea am pus o programă care se numește de resetare a mentalității și practic unde tu ai să înțelegi mai multe cum funcționează mintea ta, ai să te autocunoști mai bine și ai să folosești instrumente de mindset, tehnici de respirație, vizualizări ghidate, într-un mod în care să ajungă la subconștientul tău și tu să te transformi profund acolo, în subconștient, unde convingerile și modul de gândire trăiesc practic în tine. Așa că dacă dorești să afli mai multe, verifică cursul meu de resetare mentalității, pe care îl poți începe imediat, în ritm propriu, chiar acum. Linkul este mai jos.